Deci cine mă postează pe TikTok aveți... Păi fă TikTok și postează videoclipuri cu mine, că nu o să regretați. Eu ți-am dat follow deja, Cătăline. Mersi mult de tot, fratelo. Cum te-ai apucat din nou de TikTok? Că parcă știi că nu mai faci. Mai fac, vreau ca să umplu TikTok numai de Cătălin Talent. Știi ce? Știi care e visul meu cel mai mare? Să apar pe TikTok, bă, să apar pe TikTok la vedete și să moară vedetele că zice, mamă, ia uite ăsta câte vizuri are și eu fac de-abia 300. Chiar mi-aș dori foarte mult să le iau fața la vedetele alea împuțite care nu știe să vorbească cu abonații, cu idolii săi. Eu cred că sunt singurul cu care am comunicat, cu toată lumea am comunicat. Păi asta e, Cătăline, că mulți nu știu exact care e calitatea. Înțelegi? Ar trebui să pună și calitatea. Corect, corect, ai dreptate. Ar trebui să se uite copiii și la calitate, nu numai la cantitate. Da? Ăștia sunt copii. Tu faci și catering, că dai și sfaturi. Da. Bă, chiar mă bucur că am dat de tine. Știi că te-am căutat și nevastă mea e fan mare de-al tău. Mersi mult de tot. Vă apreciez dacă sunteți cu adevărat fan Cătălin Talent. Vă mulțumesc mult de tot. Mai pe YouTube? Ești live? Da, da, sunt live pe YouTube. Te poți duce... Mă uitam și ziceam, bă, ce-ar fi să dau vreodată de Cătălin Talent? Să-mi bag picioarele, să apar pe Eu comunic cu toată lumea, nu mă consider vedetă. Comunic cu toată lumea. Îmi place să comunic, că până la urma urmii puterea voi mi-o dați, nu mi-o dă alții. Adică voi îmi dați puterea și vă mulțumesc enorm de mult. Dar ce ai făcut, frate, cu dosarele alea? Lasă-le dracului, că alea după 5 ani se duce. Nu mai vreau să-mi aduc aminte de dosare. Dă-le în pula mea de dosare. Ai. Te-au reclamat fraierii, hă? Păi, ca să-mi facă și mie rău. Nu vrei să... Trebuie și ei să câștige banii din chestia asta. Dar nu mai contează. Dă-le în pula mea de dosare. Hai. Cătăline, zi cum să intru să donez niște bani pe canalul tău. Unde intru ca să văd și eu videoclipul ăsta? Păi poți să intri pe Cătălin Talent, canalul meu de YouTube. Și dă-i subscribe să-ți apară live-ul meu. Sunt deja, dar nu știu de ce nu mi-a apărut. Păi apeși pe clopoțel și o să-ți apară notificare. Fii atent, zi și tu, te rog, declarația asta ca să rămână pe YouTube. Zi pentru pizza de la Cătălin Talent și îți dau acolo, zonez, jur. Pentru pizza de la Cătălin Talent. Pentru pizza de la Cătălin Talent. Aveți respect. Bine, frate. Salut. Respect. Salut. Scoală-te, scoală-te, puturosule. Scoală-te, scoală-te. Câți ani ai, mă? Eu 13 ani. Da, tu dormeai acum? Nu. Te prefăceai că dormi? Deci nu cred. Ia, arată-mi și mie cum dormi. Bă, păi nu respira pe nas. Lasă gura deschisă, pune nările, păi, ia, hai, închide ochii și prefă-te că te culci. Vezi că ai muți în... Vezi că îți scurge bale pe pernă. Dă-mă, culcă-te o leacă să văd cum dormi. Mai ai postat video pe YouTube ceva? Nu, n-am postat, poate postez mâine, poimine, nu știu. Ce nebunie ai făcut? Nu știu, caută și tu să vezi. Ce nebunie ai mai făcut. Bă, dar cum dormea, deci mie nu vine să cred. Sfărăia pe nas și nu era bine. Adică consider că sfărăitul ăsta ar trebui să undeva avea pori în nas sau nu știu. Nu cred, de cine am dat mâncava? Cătălin Talent! Poate mă găsesc. Ce stupă filmează, fă. Păi, dar nu e mai bine să te duci, nu e mai bine să te duci tu pe canalul de YouTube Cătălin Talent și să vezi filmarea asta? Ce-ai zis? Da, nu e mai bine să te duci tu pe canalul meu de YouTube Cătălin Talent să te abonezi și să vezi? Dar
Are laghi, fură netul. Cătălin, te urmăresc pe YouTube, nu te cred. Nu te cred, te urmăresc. Da, mersi mult de tot. Mersi mult. Mamă, respect maxim, nu te cred că am dat de tine. Mersi, mă, mersi mult. Băi, e strigător la cer că mulți nu se duce pe canalul meu de YouTube să vadă cine e Cătălin Talent. Ce ai, mă, ești handicapat? Ce ai, mă, ești poponar? Du-te în morții mătii. Cine mai m-a pus pe TikTok? Ia să vedem. Cine mai m-a pus pe TikTok? Hai să vedem. Stai să mă uit. Te-a menționat. Uite, ți-am dat like, na. Acum o zi. Ți-am dat like. M-ai menționat și ți-am dat like, vezi? Eu vă bag în seamă, adică sunt o persoană care comunic cu voi. Am un TikTok care se numește Cătălin Talent 85 și puteți să dați tag acolo când mă postați pe TikTok ca să vă dau și o like, să vă dau și o comentariu, să vă mândriți, adică chiar mie îmi place foarte mult să comunic cu voi. Cătăline, ce faci, băi? Ba, da, Cătălin Talent. Salut! Bă, fă poză. Salut, ce faci, bossule? Bă, dracul ăla stătea în chiloți. Ăla stătea... Vai, ce și-a căsit. Nu cred. Scălătinscu. Păi dați tag, mă, la TikTok cu Cătălin Talent, Cătălin Talent. Cătălin Talent 85. Da, puteți să căutați Cătălin Talent 85. Ce aveți, mă? L-ați văzut pe Dumnezeu. Vai de capul meu, dar de ce are reacția asta când mă vede pe mine? De ce are reacția asta când mă vede pe mine? Că nu înțeleg. Bă, iar eu. Salut live. Muie Cătălin Talent. Unde învățam, mă, să arăți muie? Undeva la școală m-am învățat golanii. Și nu cumva Abi te-a învățat să arăți muie? Nu? Eu, să vede că tu ești copilul lui Abi. Aoleu. I-ai învățat să arăți bine muie. Da. Dar la muie ei, dacă arăți și muie? Nu iau. Tu iei. Păi dacă tu știi să... Păi tu iei. Bă, dar de ce arăți, mă, muie? Mare-ți creatura pe cuvântul meu. Hai, mă, nu mai mai considerați vedete că nu sunt Cătălin Talent. Ce faci? Bine, voi? Și noi foarte bine aici, contemplăm la viață. Contemporan la viață? Contemplăm, a contempla. A contempla, mamă intelectuală. A contempla. Da, noi facem pe Eminescu în fiecare seară. Da, Eminescu. Cine e Eminescu ăsta? Vă dă de mâncare? Aha, mi-e place să citesc. Vă dă de mâncare? Vă umple frigiderul? Cine e ăsta? A, da, next.